inima. Știu că cunoașteți cântarea. Vreți să cântăm din toată inima. Lăudat să fie numele Domnului. Domnul coboară în mijlocul laudelor Lui. Trăiască numele Domnului. Slăvit să fie numele Lui. Când ești descurajat și în suflet întristat și spui că viața ta este prea grea, poți să fugi și să te ascunzi, refuzând chiar să răspunzi, sau poți să vii înaintea Lui rugându-te. Când crezi că nu mai ai nimic, roagă-te. Când inima ți-e grea, ridică-ți mâinile, căci, Doamne, ești aici. Doar Tu mă ridici și vei lua durerea mea. Când crezi că singur ai rămas, roagă-te. Și crezi că nu mai poți răbda, ridică-ți mâinile. Emanuel, speranța ta e El, deci Tu doar roagă-te. Doamne, primește-ne rugăciunea în seara aceasta. O înălțăm înaintea Ta din toată inima, Doamne, cu toată sinceritatea. Când lacrimi multe ai vărsat, ești împovorat și cerul parcă e înorat, totul pare pierdut, vrei să renunți, dar chiar acum ridică-ți mâinile. Haideți să-mi ridicați în picioare, cântăm acest refren. Crezi că nu mai ai nimic, roagă-te. Când inima se grea, ce să faci? Ridică-ți mâinile, căci, Doamne, ești aici. Doar Tu mă ridici și vei lua durerea mea. Cântăm din toată inima. Când crezi că singur ai rămas, roagă-te. Și crezi că nu mai poți răbda, ridică-ți mâinile. Emanuel, speranța ta e El, deci Tu doar roagă-te. Încercăm cu toată biserica, din toată inima. Când crezi că nu mai ai nimic, roagă-te. Când inima se grea, ridică-ți mâinile. Doamne, ești aici. Doar să mă ridici și vei lua durerea mea. Când crezi că singur ai rămas, ce să faci? Roagă-te. Și crezi că nu mai poți răbda, ridică-ți mâinile. Emanuel, speranța ta e El, deci Tu doar roagă-te. Vrem să ne unim să mai cântăm o dată, doar biserica. Când crezi că nu mai ai nimic, roagă-te. Când inima ți-e grea, ridică-ți mâinile. Doamne, ești aici. Tu ești aici, Doamne.
poți tu mă ridici și vei lua durerea mea. Când crezi că singur ai rămas, mai roagă-te și crezi că nu mai poți să vrea. Ridică-ți mâinile, Emanuel, speranța ta e El, deci tu doar roagă-te. Când crezi că nu mai ai nimic, roagă-te. Când inima ți-e grea, ridică-ți mâinile, Doamne, ești aici, doar Tu mă ridici și vei lua durerea mea. Când crezi că singur ai rămas, roagă-te și crezi că nu mai poți răbda, ridică-ți mâinile, Emanuel, speranța ta e El, deci tu doar roagă-te. Amin. Puteți să ocupați locurile, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Lăudați să fie Domnul! Binecuvântat să fie Dumnezeu din cer! Mulțumesc bunului Dumnezeu!